Bine v-am găsit de la Barcelona, împreună cu alte 500 de milioane de oameni. Aveți imagini de la cel mai mediatizat meci de fotbal al acestei epoci. Nici o altă confruntare dintre două cluburi din același campionat nu adună în fața televizoarelor atâția oameni. Astăzi, când ziua și noaptea sunt aproape egale, planeta se împarte în două, pasiunile ating cote nebănuite și nimic nu mai contează, pentru că urmează El Clasico. Suntem Ionuț Angheluță și Andrei Niculescu. Vom petrece împreună următoarele 90 de minute în compania celor mai importanți fotbaliști ai lumii și într-o atmosferă splendidă aici la Barcelona. O coreografie impresionantă pusă la cale pe Camp Nou, pe care o puteți admira în toată splendoarea ei în acest moment. Un stadion întreg care visează la o victorie a favoriților, care să-i ducă spre un nou titlu. Mulți spun că această partidă ar putea fi decisivă dacă o câștigă Barcelona. Cei din Madrid spun la rândul lor că nu este așa, că totul se mai joacă, chiar dacă Madridul ar putea pierde în această seară. Două echipe aflate în forme diferite. Barcelona pare să fie atins punctul culminant după prestația formidabilă din Liga Campionilor din această săptămână cu Manchester City, în care Leo Messi și-a pus din nou întreaga planetă, întreaga suflare fotbalistică la picioare cu prestația din acea partidă. Madridul se caută. Madridul a avut o săptămână la dispoziție pentru a pregăti această partidă. Super atmosferă pe Camp Nou, vedeți, publicul catalan încearcă să devină al 12-lea jucător al echipei lor. Barcelona pe cai mari, Barcelona într-o serie foarte bună pe care puțini ar fi bănuit-o în primele zile ale anului 2015. Real Madrid într-o formă aproximativă, dar nimic nu este mai bun, niciun prilej nu e mai bun decât un meci de genul ăsta, decât un El Clasico, fie pentru confirmarea unei forme, fie pentru întoarcerea la ceea ce arătaseră unii acum doar câteva luni. Da, Real Madrid, o echipă care termina 2014 cu 22 de victorii consecutive, iar acum toată lumea se îndoiește că ar mai putea câștiga ceva în acest sezon. Totul este pregătit pentru a avea o partidă de zile mari, cum de altfel au fost în ultimii ani între Barça și Real, o nouă confruntare între cele două genii ale fotbalului mondial, Leo Messi de o parte și Cristiano Ronaldo de cealaltă, doi fotbaliști care împart lumea în două când se pune întrebarea cine este cel mai bun fotbalist al lumii astăzi. L-am văzut pe Mateu Lahoz, arbitrul de 38 de ani al acestui joc. Ni se spune mentalistul. Am văzut și cele două echipe, cum arată ele. Hai să le trecem repede în revistă înainte să auzim primul fluier al acestei serii. Barcelona l-are în poartă pe Claudio Bravo, apoi Dani Alves, Gerard Piqué, Jeremy Mathieu și Jordi Alba. În fața lor Ivan Rakitic, Mascherano și Andres Iniesta, atacanții Messi, Luis Suarez și Neymar. Nicio surpriză, 11-le așteptat de toată lumea, 11-le anunțat de toată presa spaniolă astăzi. De partea cealaltă, Real Madrid cu Iker Casillas în poartă, apoi Carvajal, Pepe Ramos, Marcelo, Toni Kroos, Isco, Luka Modric, Bale, Benzema și Cristiano Ronaldo. A început așadar această partidă. Barcelona a avut lovitura de începere și are primul atac prin Jeremy Mathieu, cel care îi întoarce această minge lui Gerard Piqué, de la Piqué pentru Mascherano, presat acolo de Toni Kroos, nevoit să întoarcă la Mathieu, o pasă printre până la Andres Iniesta, iar acum Neymar într-un prim duel 1-1 cu Dani Carvajal. Neymar în centru la Luis Suarez, Jordi Alba, din nou Neymar care greșește, însă această pasă interceptată de Luka Modric. Și prima posibilitate de contraatac a celor de la Real, Cristiano Ronaldo, întâmpinat cu ostilitate de publicul Barcelonei, ia acțiunea pe cont propriu, încearcă să centreze, e însă deposedat. O conlucrare bună acolo la acea fază între Dani Alves și Ivan Rakitic. Rakitic venise foarte bine la dublaj, iar arbitrul Mateu Lahoz are o primă intervenție, sau mai bine zis are o
neintervenție, nu intervine la o fază și îl nemulțumește pe Cristiano Ronaldo. Mateu Lahoz, un arbitru pe atât de cunoscut, pe cât de cunoscut, pe atât de controversat pentru stilul său foarte liber, stilul de fotbal foarte liber pe care îl agrează. Echipele pot folosi un stil mai bărbătesc. Da, cu el la centru, Barcelona nu a pierdut niciun meci în campionat, dar în fața Realului a pierdut ultima finală de Cupa Spaniei cu acel gol celebru al lui Gareth Bale. Are două clasicuri arbitrate Mateu Lahoz, ambele câștigate de Real, plus de asta finala campionatului de anul trecut, duelul cu Atletico de aici, de pe Camp Nou, din ultima etapă, tot cu Mateu Lahoz a fost la centru și atunci a fost un eșec pentru Barcelona, eșec din punct de vedere al trofeului, al campionatului pe care nu l-a câștigat. O pasă foarte bună pentru Andres Iniesta, care în interiorul careului, centrarea este reluată de Rakitic. Va fi lovitură de colț, este reluată de Rakitic până la urmă. Atenție însă la Andres Iniesta, care a rămas căzut în afara terenului și acuză, să vedem ce acuză Andres Iniesta, pentru că nu se poate ridica, lovit de Carvajal, se pare. Aici, poate pe această reluare, vom vedea mai bine ce s-a întâmplat. Nu. Minge deviată de Isco peste transversală. Isco a venit și a trimis balonul peste poarta lui Iker Casillas. O lovitură de colț pentru Barcelona. Ivan Rakitic se pregătește să execute. Ivan Rakitic, se spune că Real Madrid are superioritate la jocul aerian, bate Rakitic la prima bară, de unde respinge Karim Benzema și este nevoit să apeleze la această respingere Jordi Alba pentru mai multă siguranță. Ia să vedem aici ce face Carvajal, l-a călcat. Calcă pe Iniesta, care poate reveni, însă e undeva pe margine. E o intervenție însă de penalti, dacă putea fi observat. Fortuită, cred, a lui Carvajal. Nu cred că putem vorbi de intenție la intervenția fundașului dreapta al celor de la Real Madrid. Real care are posesie în acest moment. Sunt 85 de ani de când Real Madrid n-a mai bătut pe Barcelona într-un moment în care Barcelona era lider în clasamentul Spaniei, aici pe Camp Nou. Nu e fault aici la duelul dintre Ramos și Luis Suarez. Pasa lui Sergio Ramos însă ajunge direct la Claudio Bravo. Spuneam, cu Barcelona lider în Primera División, 85 de ani de când Real Madrid n-a mai câștigat pe acest stadion. Se întâmpla în 1930 un 4-1. Foarte frumoasă cursa lui Leo Messi, care îl umilește acolo pe Toni Kroos. Luis Suarez încearcă să-i retrimită lui Messi. Ce recuperare spectaculoasă a lui Luka Modric. Ronaldo pentru Gareth Bale. Mingea ajunge însă la Dani Carvajal. Carvajal pentru Ronaldo pe spațiu liber. Dribbling previzibil și este deposedat de Jordi Alba. Doar 5 goluri reușite în La Liga de Cristiano Ronaldo în 2015. Foarte, foarte puține pentru starul portughez. O diagonală nereușită a lui Dani Alves, balon care ajunge la Mascherano și am văzut o primă acțiune incredibilă a lui Leo Messi, care nu-i poate pasa lui Neymar. Jordi Alba pentru Andres Iniesta, excelentă recuperarea lui Kroos, Ronaldo, Luka Modric. Realul poate dezvolta un contraatac, însă pasa puțin în spate pentru Isco. Și s-a calmat acțiunea de reacție a Madridului, care e acum în posesie cu Marcelo. Isco, Karim Benzema coboară foarte mult, încearcă și Realul să combine. Va fi interesant acest duel al posesiei, duelul pentru minge, duelul pentru mijlocul terenului. Cine va stăpâni mijlocul terenului? Poate că va câștiga această partidă. Spunea și Carlo Ancelotti, meciul ăsta nu se câștigă doar cu mușchi, doar cu forță, se câștigă în primul rând cu minte, cu creier, cu inteligență, cu știința jocului. Aici Isco, încercare de pasă către Gareth Bale. Nici Gareth Bale nu este într-o formă tocmai grozavă și de la el se așteaptă o reacție în această seară. Urcă Dani Alves, trece dincolo de centrul terenului. Pasă un pic cam scurtă pentru Messi, dar se descurcă starul argentinian, al cărui meci cu Manchester City a ajuns, a fost elogiat de toată lumea. Iniesta
la marginea careului, pe linia careului de 16 metri. Mingea este pentru Barcelona. Da, și se întâmplă ceea ce prevedeau ziarele spaniole. Pe fază defensivă, Realul este cu o așezare 4-4-2, coboară foarte mult Gareth Bale pentru a-l ajuta pe Dani Carvajal în duelul cu Neymar. Carvajal care protejează acum în fața lui Neymar. Cum se va apăra Real Madrid în fața atacului pozițional al Barcelonei și cum se va apăra Barcelona de contraatacul Realului? Camp Nou, un teren cu dimensiuni generoase, un teren pe care Real Madrid își poate pune în practică acțiunile de contraatac datorită vitezei pe care o au Cristiano Ronaldo și Gareth Bale. Degajează Iker Casillas, Ronaldo se bagă sub minge aici, devierea lui Suarez, Sergio Ramos, care i-a lipsit atât de mult Realului în ultima perioadă, avea nevoie de determinarea sa Real Madrid și de pasele sale în adâncime. Să vedem pe Gareth Bale. Bale o pasă în adâncime pentru Karim Benzema. Trage Benzema. Un șut pe lângă poarta lui Bravo. Un pic cam departe era Karim Benzema. Acțiune previzibilă până la urmă. Finalizare previzibilă a francezului. E meciul cu numărul 230 între cele două echipe în 229 de jocuri disputate până acum, 89 de victorii ale Barcelonei, 48 de egaluri, 92 de victorii ale celor de la Real Madrid. Real Madrid care a recuperat această minge, dar pe care a pierdut-o în cele din urmă, din cauza lui Gareth Bale. Jeremy Mathieu cu un pic de emoții pentru publicul de pe Camp Nou. Francezul e prezent din nou în apărare alături de Gerard Piqué, iar Mascherano în linia de mijloc. Tripleta din fața Realului a fost acuzată de multe ori de o anumită suficiență. Se ridică fanionul la Luis Suarez. Această pasă în adâncime pe care a primit-o uruguaianul. Sergio Ramos, Pepe. Cu cei doi în centrul apărării, Real Madrid nu a pierdut pe Camp Nou. În 3 partide i-a avut Real pe Sergio Ramos și pe Pepe, fundași centrale aici, pe acest stadion, și niciodată nu a pierdut. Neymar caută o altă zonă de acțiune, recuperează Toni Kroos. Modric pierde în fața lui Andrés Iniesta. Se joacă intens la mijlocul terenului pentru că trebuie presat omul care are balonul pentru a-l împiedica să paseze decisiv. Primește între linii Messi, dar e imediat deposedat. Și acum Gareth Bale și Jordi Alba, doi jucători cu o foarte bună viteză, dublează imediat Jeremy Mathieu, iar Gareth Bale un gest nervos și nesportiv. îl faultează pe Jordi Alba, pierduse mingea, iar asta îl face pe Mateu Lahoz să oprească jocul și să-i atragă atenția galezului. Da, a reacționat Bale la această mână în gât pe care i-a plasat-o Jordi Alba și apoi a căutat să se răzbune. Andrés Iniesta pentru Suarez, deviere până la Rakitic. Suarez înapoi la Iniesta, vine și Cristiano Ronaldo. L-am mai văzut de altfel pe Ronaldo făcând faza defensivă, o pasă pentru Suarez, Pepe. Intervenție bună în fața uruguaianului, iar acum Marcelo presat de Messi, scapă mingea, cel puțin așa a apărut, se lasă jocul să continue. Ronaldo deposedat de Mascherano în ultimul moment. Inițial de Andrés Iniesta, sunt jucători pe care îi vedem, i-am văzut până acum mai rar, gen Andrés Iniesta sau Messi, repezindu-se să recupereze mingi atunci când le pierd. E o determinare fantastică în ambele tabere. Începutul a fost puternic, a fost contundent, acum parcă lucrurile s-au mai calmat puțin. Primește Jordi Alba până la Neymar, întâmpinat foarte sus acolo de Dani Carvajal. Mascherano îi lasă balonul lui Neymar, 1-2 cu Suarez. Neymar încearcă să continue cu Suarez, a căzut Neymar, a fost întâmpinat de Sergio Ramos și îi atrage atenția Mateu Lahoz lui Suarez să nu protesteze, dar Neymar a rămas căzut la pământ. Jocul continuă cu Benzema. Benzema reușește să-i paseze lui Luka Modric. Mai departe pentru Carvajal, e liberă partea opusă. Carvajal se uită în spate să vadă ce face Neymar pentru a opri jocul, însă s-a ridicat brazilianul
și atacul Realului poate continua. Vine la primit Isco de la acesta pentru Marcelo, iar acum Cristiano Ronaldo totuși e departe de poarta lui Bravo. Cristiano Ronaldo, Toni Kroos, diagonală pentru Dani Carvajal. Puțin nesigur aici Carvajal, reușește totuși să întoarcă balonul până la Pepe. Modric, din nou Pepe, moment de posesie al Realului. Iar acum din prima un balon pentru Marcelo, care are spațiu la dispoziție să avanseze. Marcelo alege interiorul, Marcelo, nu este offside la Benzema. Benzema își pune mingea pe dreptul, Benzema pentru Ronaldo, Ronaldo, bară! Benzema, în continuare Realul în atac, Benzema centrează și va fi lovitură de colț, uriașă ocazia Realului cu această transversală a lui Ronaldo. Nici vorbă de offside aici, Jeremy Mathieu stătea rău, apoi pasă impecabilă a lui Karim Benzema, serviciu impecabil al lui Karim Benzema, ocazie foarte mare a lui Cristiano Ronaldo, prima mare oportunitate a meciului. Acum Isco are un șut bun, dar e din nou pe lângă poartă, din nou însă minge deviată. Sunt minute bune ale celor de la Real Madrid, va fi un nou corner de pe partea cealaltă. Acum cel care va executa va fi Toni Kroos. Noi revedem faza, destul de multă lejeritate acolo a manevrat Isco în interiorul careului și a apucat inclusiv să tragă. Bate Toni Kroos, din nou un corner bătut scurt, devierea lui Bale. Ce bine a apărut Pepe pentru a-l bloca pe Dani Alves. Modric, foarte sigur, posibilitate de centrare, dar preferă această pasă pentru Toni Kroos. Centrarea lui Toni Kroos arată excelent și cu capul reia Sergio Ramos, care probabil Ronaldo i-a spus că de ce nu i-a lăsat-o. Nu l-a auzit probabil Sergio Ramos. Revedem ratarea lui Cristiano Ronaldo, Realul care a lucrat mult la fazele fixe, conștientă că este superioară Barçei în jocul aerian și am văzut deja vreo două scheme pe care trupa lui Ancelotti a încercat să le pună în aplicare. Am văzut mai devreme și un pressing pe care echipa lui Ancelotti l-a pus în aplicare cu mult succes. L-a obligat acest pressing pe Gerard Piqué să trimită lung în adâncimea acea minge și să o facă direct la adversar, la Marcelo. Acum e posesie pentru Barça cu Jeremy Mathieu. Vine Mascherano. Prezența lui Mascherano în linia de mijloc asigură mai multă determinare, mai multă contundență, mai mult spirit de anticipație, dar strică puțin fluiditatea, afectează puțin fluiditatea jocului Mascherano, spre deosebire de Sergio Busquets. Nu are calitățile lui Sergio Busquets când vine vorba de faza de construcție. Mathieu până la Piqué. Iar acum Andres Iniesta, deocamdată Realul se apără foarte bine. Dani Carvajal. Modric nu riscă o preluare în acea zonă. Gareth Bale, la întâmplare lui Bale, se poate reproșa că nu a marcat în campionat pe niciun stadion important din Spania. Nu a reușit să o facă pe Mestalla împotriva Valenciei, pe Sánchez Pizjuán cu Sevilla, pe Vicente Calderón în două rânduri sau pe San Mamés. Repet, este vorba de meciurile din campionat, de aceea era așteptat să facă o partidă bună pe Camp Nou, pentru că în campionat, în sezonul precedent, a jucat doar o oră. Atunci a fost folosit ca nou fals și nu a dat randament. A sfârșit prin a fi înlocuit galezul. Îi rămâne însă acea reușită colosală din finala Cupei de anul trecut, acea cursă prin care a reușit să marcheze golul victoriei celor de la Real Madrid. Am revăzut și faza, incidentul dintre Sergio Ramos și Neymar. Aruncă de la margine Real Madrid, se grăbesc madrilenii și e găsit acolo într-o situație oarecum favorabilă Benzema, însă s-au regrupat cei de la Barça. Toni Kroos, la 30 de metri, Toni Kroos alege o pasă în dreapta. Devine Carvajal, întâmpinat de Neymar. Barcelona având toți jucătorii cu fața la minge în acest moment, pe această posesie prelungită a Realului. Karim Benzema, întâmpinat de Piqué, încearcă să-i trimită lui Marcelo. Apare Mascherano. Deocamdată Messi nu a căutat altă zonă de acțiune, a rămas în banda dreaptă. Prea puțin a intrat în joc Leo Messi și asta se vede în prestația Barcelonei. Rakitic îi retrimite lui Dani Alves.
Din nou foarte bun pressingul făcut de Real Madrid. Găsește Dani Alves o pasă pentru Ivan Rakitic. Caută diagonala. Intercepția lui Carvajal. Dar este mingea lui Bravo. Și acum Jordi Alba, mai devreme Mascherano îi indicase lui Rakitic unde să trimită mingea, cum să scape din acea înghesuială, din acea zonă aglomerată. Pasa lui Neymar pentru infiltrarea lui Jordi Alba. A stat foarte bine pe teren Sergio Ramos și a observat ceea ce urma să facă Jordi Alba. Se descurcă din nou madrilenii, posesie bună, cred mai bună pentru ei în ultimele minute. Da, pasează mai bine Real Madrid. Am depășit primul sfert de oră și cred că posesia e mai bună a celor de la Real. Acum însă e o intercepție a lui Messi. Mingea este din nou la argentinian Dani Alves, este în dreapta lui Messi, continuă însă cu o pasă către Neymar. Neymar în colțul careului, centrarea este pentru Lionel Messi, cu capul a încercat Messi să reia de acolo. O execuție complicată, finalizare complicată pe care a încercat-o Messi. Din nou cadre cu cei doi antrenori, Luis Enrique și Carlo Ancelotti. Nu ar fi ajuns mingea la Dani Alves, se replia din nou foarte bine Isco. Și apropo de ce ai spus despre Gareth Bale, și lui Ancelotti îi se pot reproșa multe ca antrenor în campionat. A jucat până acum 7 meciuri care, să spunem, contează pentru fanii Realului, cele cu Atletico și cu Barça de când e antrenor la Real Madrid. A pierdut 5 din ele. Vorbim de meciurile de campionat, evident. Iar asta i s-ar putea reproșa italianului, care rămâne însă cu marele bonus al câștigării UEFA Champions League în anul trecut. Da, este ceea ce spunea și Florentino Perez înaintea acestui meci. Să nu uităm că această echipă a câștigat la decima. Cere, înțelegerea fanilor Perez pentru această perioadă mai slabă a Realului, dar o perioadă în care nu au putut juca James Rodriguez, Luka Modric sau Sergio Ramos. Piese foarte importante, iar banca de rezerve a Realului nu l-a ajutat foarte mult pe Carlo Ancelotti. Din acest motiv l-a folosit excesiv pe Toni Kroos, care a acuzat o stare de oboseală și prestațiile sale au căzut într-un mod dramatic. La fel și Isco, folosit foarte mult, și-a pierdut suflul la un moment dat. Va fi lovitura liberă pentru Barça. Mai devreme Pepe s-a cam repezit în lui Suarez, în loc să-l tatoneze pe uruguaian. Centrarea lui Messi, lovitură de cap, gol! Jeremy Mathieu își găsește cel mai fericit moment pentru a marca în tricoul Barcelonei. Ce gol important pentru Jeremy Mathieu! 1-0 pentru Barcelona, gol din fază fixă, marcat de Barça împotriva unei echipe Real Madrid foarte bună la fazele fixe. Aici însă un marcaj absolut relaxat. Jeremy Mathieu de lângă Ramos ia fața lui Sergio Ramos. Cred că nici Sergio Ramos nu s-ar fi așteptat la apariția francezului la această lovitură liberă. 1-0 pentru Barcelona după nici 20 de minute. Gol important marcat de Jeremy Mathieu, poate golul carierei sale de până acum. A stat departe de Mathieu. Sergio Ramos la această fază era la vreun metru și jumătate de fundașul Barcelonei. Mathieu, care în tur a fost folosit fundaș stânga de Luis Enrique și a jucat destul de slab. Iată-l acum în centrul apărării, o diagonală a lui Sergio Ramos până la Carvajal, împinat de Neymar. Carvajal îi trimite lui Bale, se repliază Neymar și reușește să-l deposedeze. Luis Suarez, e out pentru Real. Da, e out pentru Real. Da. Un gol care în acest moment o distanțează pe Barcelona la 4 puncte de Real Madrid. Mai sunt însă multe meciuri de jucat până la finalul campionatului, partide grele de ambele părți. Ambele vor întâlni Valencia pe teren propriu, echipă care, iată, se menține pe locul 3 peste Atletico Madrid. Barça mai are și o deplasare complicată pe Calderon cu Atletico, dar 4 puncte ar trebui să fie un avantaj consistent la ce formă arată Barcelona în acest moment. Mai avem însă mult din această partidă. Lovitura liberă aici pentru
Un fault de galben, după părerea lui Mateu Lahoz, comis de Pepe asupra lui Suarez. Ce moment și-a găsit Jeremy Mathieu să-și inaugureze golurile pe tricoul Barcelonei. Nu e nici faul, după părerea mea. În primul rând că nu-l atinge, nu-i dă peste picioare. Se duce cu corpul în Suarez, care simulează că e atins la picioare. Nici faul nu a fost, dar minte cartonaș galben. Hai să revedem golul și aștept părerile celor de la fotbal european, invitații lui George Dobre, pe care îi veți regăsi în pauză. Sunt Ilie Dumitrescu și Gabi Balint. Impresiile lor, părerile lor apropo de Jeremy Mathieu, un jucător asupra căruia a planat foarte multă neîncredere în prestațiile, în meciurile jucate de el în tricoul Barcelonei. Lovitură liberă, să vedem dacă va executa Neymar sau va bate așa cum a tot făcut-o până acum Lionel Messi. Ar fi o poziție bună pentru Neymar, e mai bună, poziția e mai bună pentru un jucător de picior drept, așa cum e Neymar. Neymar mai dădea lovituri libere pe vremea când juca în Brazilia la Santos. Aici la Barcelona stăpân este însă Lionel Messi, care probabil că va trage, o face, va fi corner pentru Barcelona. Și Mateu Lahoz este nevoit să intervină la duelul dintre Modric și Carvajal. Dintre Carvajal și Rakitic, îmi cer scuze. Până la urmă va fi doar lovitură de colț pentru Barcelona. Și trebuie să privim cu atenție din nou acest moment, pentru că Barcelona a început să devină o forță, o echipă importantă la fazele fixe. Barcelona a început să-și adauge și acest atu alături de celelalte pe care le are. Corner bătut de Rakitic slab, balonul ajunge la Messi, trage Jordi Alba, o face peste poarta lui Iker Casillas, cel care i-a egalat pe Raul și pe Fernando Hierro la numărul de meciuri împotriva Barcelonei jucate. De 2 ani și jumătate nu a mai venit pe camp, nu a mai apărat pe Camp Nou Iker Casillas. Recuperare importantă a lui Carvajal, care îi trimite lui Isco, de la Isco până la Cristiano Ronaldo. Ronaldo în duel cu Dani Alves, Ronaldo ajutat de Marcelo, reprimește portughezul. Ronaldo încearcă să treacă, reușește să centreze, Mathieu respinge, Isco la marginea careului, scoate pentru Marcelo, Modric, Toni Kroos. Marcelo este neatent, Messi foarte aproape de intercepție și poate fi contraatacul Barței, greșește însă Neymar. Și tot Messi a fost aproape să recupereze, încearcă să reașeze, să calmeze puțin acest atac cei de la Real. O pasă bună pentru Karim Benzema, atacat și de Mascherano, rezistă francezul, din nou Cristiano Ronaldo, reușește să mențină mingea după intervenția, după tacklingul lui Ivan Rakitic. Toni Kroos, din nou pentru Cristiano Ronaldo. Cred că nici nu mai trebuie să-i rostim numele lui Cristiano Ronaldo atunci când mingea ajunge la el, pentru că reacția tribunei vă va face să știți lucrul ăsta. Pepe, Carvajal încearcă să treacă de Jordi Alba. Dani Carvajal, închis bine de Alba aici, ajută Pepe la această fază de atac. Ce bine a închis la timp picioarele Mascherano. Bale, Luka Modric nu găsește spațiu pe unde să treacă Real Madrid, care continuă să paseze înapoi și în lateral. Pepe schimbă partea foarte bine până la Marcelo, posibilitate de centrare pentru Marcelo, care trece de Rakitic. Marcelo, încă un dribbling, Marcelo blochează Jeremy Mathieu. Și acum poate fi contraatac pentru Barcelona, care a devenit foarte periculoasă, de multe ori letală la aceste faze, însă pasa dată de Neymar e prea tare pentru Lionel Messi. Modric din prima pentru Karim Benzema, încearcă să treacă de Mathieu. Impecabil tacklingul lui Jeremy Mathieu asupra lui Karim Benzema. S-a trezit Real Madrid, parcă s-a scuturat puțin după ce a primit golul de mai devreme. Revedem cursa lui Marcelo.
Lovitură de colț pe care o bate Toni Kroos, centrarea lui Kroos, deviază Suarez pe spate, iar apoi Jordi Alba scoate mingea din careu. Rămâne însă Realul în posesie, centrarea lui Isco. Lipsă de comunicare aici. Da, Mathieu Trebuia să-i spună bravo, să o lase. bravo ieșise, dar Jeremy Mathieu pare cu adrenalina la maxim în acest moment. Primul gol în campionat pentru el în tricoul Barcelonei. A mai dat unul în cupă, la fel de frumos din lovitură liberă, dar într-un meci care conta foarte puțin. Toni Kroos cu o centrare, reușește din nou să respingă Mathieu. Fault în atac acolo comis de Sergio Ramos. Este al 19-lea meci consecutiv în care Barcelona reușește să marcheze împotriva Realului. Revedem duelurile. A împins clar Sergio Ramos, l-a împins pe Dani Alves. Mathieu. Din nou Real Madrid încearcă să ia de sus construcția, faza de construcție a Barcelonei. Ronaldo îl presează pe Gerard Piqué. Se bagă sub minge Ramos aici, ce eroare pe care o face Ramos. Messi, dar Carvajal stă bine în teren, o preluare ezitantă a lui Pepe și galben pentru Suarez. Își ia revanșa Pepe, mai devreme a încasat un galben gratuit pentru un fault inexistent, iar acum Suarez vede cartonașul galben, poate vom avea o reluare, să vedem. Este nemulțumit uruguaianul. Dar cam același lucru s-a întâmplat și la galbenul lui Pepe. Să vedem deocamdată. Lui Suarez și-a recunoscut de prima dată. A recunoscut imediat că l-a lovit pe Pepe. Iată aici. Da. E intrare de galben, Da, e clar. e de galben. Chiar dacă îl lovește în apărătoare, bineînțeles că n-a simțit nimic Pepe, dar îl raschetează. Suarez spune că e primul fault pe care îl face, dar asta nu l-a împiedicat pe Mateu Lahoz. Se arate cartonașul galben, poate că ușor în compensație și pentru faza de care vorbeai petrecută ceva mai devreme. Probleme acolo din nou, probleme pentru Isco, recuperarea Barcelonei, atacat aici. Ramos nu se oprește jocul, însă e aruncare de la margine. Pentru că lui Suarez s-a oprit așteptând contactul cu Isco, iată. Cade destul de ușor la prima împingere, iar Mateu Lahoz la cum a lăsat jocul până acum și la cum știm că lasă jocul. Nu a fluierat. Neymar. Ciudată reacția jucătorilor, pentru că toți îl cunosc pe Mateu Lahoz. Toată lumea îl știe în Spania și nu doar în Europa pe Mateu Lahoz. E și, am mai spus-o, e și o glumă care circulă pe seama lui atunci când dacă va avea cumva o fetiță, o să va numi Siga. Pentru că el spune mereu Siga, Siga, continuă. Da, un arbitru care a declarat că citește foarte mult și vizionează multe imagini înaintea partidelor. Vrea să știe totul, dacă unui jucător i-a murit vreo rudă sau vreun prieten apropiat sau dacă a devenit tată recent, pentru a ști cum să vorbească cu el pe teren. Mascherano recuperează Rakitic la 20 de metri. Putea să încerce și un șut și e corner pentru Barcelona. Rakitic s-a trezit cu mingea acolo și n-a avut o reacție foarte rapidă. Noi revedem ceea ce s-a întâmplat în spatele zidului. În spatele zidului, da, în spatele ușilor închise. E o transmisie pe care Canal Plus o asigură în această seară cu 28 de camere. Așa că sunt puține lucruri care vor scăpa acolo. Va fi din nou corner. În februarie 1959 a fost primul clasico televizat în Spania de televiziunea de stat TVE cu 4 camere. Atunci a fost 1-0 Real Madrid-Barcelona pe Bernabeu. Astăzi sunt 28 de camere cu care Canal Plus realizează transmisia. Din nou corner pe care îl bate Ivan Rakitic. Respinge sigur de această dată Ramos. Faza continuă cu Suarez. Era poziție corectă. Era în poziție corectă Messi, cred că Neymar, cred că nu și-a dat nici el seama. Suarez a vrut să tragă oricum
Nu e vorba că nu și-a dat seama, dar a greșit complet execuția. Neymar, ocazie monumentală a Barcelonei. Modric, pasă în adâncime pentru Benzema, calcă pentru Ronaldo, gol! Gol Ronaldo, 1-1, egalează Real Madrid. Și ce fază frumoasă construiește Realul aici, ce deviere frumoasă. O fază care îmi aduce aminte de un călcâi al lui Guti într-un meci cu La Coruña din urmă cu câteva sezoane. O deviere genială a lui Karim Benzema și Ronaldo împinge mingea în plasa porții lui Bravo. Este 1-1. Marchează Cristiano Ronaldo, este un duel pentru titlul de golgheter între el și Messi. L-a depășit argentinianul cu 2 lungimi în ultimele partide. Iar Ronaldo are de recuperat. Cum se întâmplă, Neymar a avut șansa de 2-0, șansă imensă, cu câteva secunde înainte ca Ronaldo să egaleze. Avem însă un meci extrem de frumos, o jumătate de oră de fotbal bun, cu 2 goluri în acest Barcelona-Real Madrid. Lucrurile se reiau, totul se ia de la capăt în momentul ăsta. Atâta calitate există pe teren. Cel mai bun meci în momentul de față pe care îl poate da fotbalul mondial, poate și de aceea o companie aviatică a încheiat un contract cu televiziunea care produce meciul și pentru prima oară în istorie pasagerii unui avion vor putea vedea în direct această partidă. Vedem acum pe Andres Iniesta până la Neymar. Neymar încearcă să intre în careu. Neymar este deposedat de Toni Kroos, ajutat de Jordi Alba. Fault și un duel umăr la umăr între jucătorii care au pe spate numărul 11. Multă tensiune, mulți nervi. E vorba în primul rând de orgoliu aici. Cine este cel mai bun? Jucători cu personalitate, jucători care vor să țină prima pagină a ziarelor. Aici nu e fault la Piqué, ar fi vrut o foarfecă Piqué. S-a răzgândit în ultimul moment și Neymar, care cu Atletico Madrid reușea un gol superb. El a făcut preluare atunci, dacă ți-aduce aminte, și a reușit să marcheze în poarta goală. Cred că acum a vrut să preia, dar i-a sărit mingea. Nici vorbă de fault la Piqué. Ar splendidă și această reluare pe care ne oferă cei de la Canal Plus. Mingea este deviată de Benzema. Benzema, când joacă împotriva Barcelonei, joacă bine. Se simte excelent. Cele mai bune meciuri ale francezului sunt, meciuri importante ale francezului sunt împotriva Barcelonei. Modric, șansă de șut pentru Modric, care trage pe lângă poartă însă. Și cât de bine încheie acțiunile, vine din offside, mi s-a părut, lui Suarez. Lăsați jocul să continue pentru că uruguayanul nu a ajuns la minge. Andres Iniesta, la întâmplare, o eroare a lui Pepe. Ce frumos rezolvă Sergio Ramos. Ce înseamnă valoarea și experiența. Era o minge dificilă. Marcelo, Ronaldo pentru Marcelo. Parcă s-au mai muiat fluierăturile la adresa portughezului după golul marcat de el. Greșește Gareth Bale. Deocamdată o partidă modestă făcută de galez, dar se revanșează cu această deposedare asupra lui Neymar. După contra de mai devreme dintre cei doi, Bale întoarce la Dani Alves. Și din nou Real Madrid pasează cu multă siguranță. Carvajal, Pepe încearcă să accelereze portughezul. Continuă Pepe, faultat din spate, da? Se aude fluierul lui Mateu Lahoz și a fost călcat, cred, Pepe în momentul în care a căzut. A știut să pună corpul la timp în fața lui Rakitic. Iată aici și o intrare la care Rakitic nu găsește mingea. O intrare pe gambă, un fault urât. I-a pus crampoanele pe gambă lui Pepe. Cu câtă intensitate trebuie că e trăit acest clasic în Croația? Ce înseamnă
Ce frumos ar fi fost și pentru noi să avem o situație de genul ăsta, Rakitic și Modric față în față într-un derby de o asemenea învergură, într-un duel de o asemenea învergură. Marcelo acum încearcă să trimite o pasă lui Karim Benzema, a anticipat acolo Jeremy Mathieu și acum Andres Iniesta în dreapta. Era într-un moment bun la un moment dat Messi, între timp s-a retras Marcelo, căruia iese un număr personal, număr pe care îl continuă Isco. Se simt bine cei de la Real Madrid în acest moment. Carvajal pasându-i lui Benzema, mobilitate extraordinară a francezului. Centrarea e contrată de această dată de celălalt francez, de Jeremy Mathieu. Frumos iese și Barça din defensivă, un triunghi de pase între Mathieu, Alba și Mascherano, foarte aproape Rakitic de o eroare colosală, presat de Toni Kroos. Messi însă deocamdată iese destul de puțin la rampă, greșește acum această pasă. A avut, e adevărat, asistul la golul marcat de Mathieu. Ronaldo intră în careu și nu e fault. Cred că va vedea și galben. Vede și galben pentru simulare. Dacă a oprit jocul, trebuie să-i dea și galben Mateu Lahoz. Galben pe care îl vede Jordi Alba mai întâi și îl vede până la urmă și Cristiano Ronaldo. Era bine poziționat Mateu Lahoz, chiar în spatele lui Ronaldo, care încearcă aici. Da, a fost un picior al lui Piqué, însă nici măcar nu a ajuns mai mult la derută și a tras, nici măcar nu a fost contact. Da. Piqué a întins piciorul. O momelă. Exact, Ronaldo a văzut piciorul întins și apoi și-a căutat să obțină faultul. Am văzut și numărul personal al lui Marcelo. Fusese continuat și de unul al lui Isco. Este lovitură liberă pentru Barcelona, bravo pentru Jeremy Mathieu. Iar acum Mascherano. Barça cam joacă totuși fără Leo Messi. A avut acel număr personal, asistul de la lovitura liberă, dar parcă îl vrem mai mult în joc pe Messi. Deocamdată e bine închis acolo. Nici Suarez n-a apărut foarte mult la construcție. Construcția a fost a Realului până acum. Poate surprinzător ce gol frumos a dat Realul din construcție, iar Barcelona a marcat din fază fixă. Nu de mult lucrurile astea se întâmplau invers. Iată-l pe Messi. Imediat în fața lui ați văzut un zid, 3 jucători ai Realului încercau să-l închidă. O centrare respinsă de Sergio Ramos. Se luptă Mascherano, Iniesta nu pune tare piciorul acolo, Andres Iniesta. Și acum Benzema, o pasă pentru Bale care trece de Jordi Alba. Piqué e nevoit să facă un tackling perfect, foarte riscant ceea ce a făcut Gerard Piqué. Dacă a apucat să înțepe mingea Gareth Bale, iată, vedem și pe reluare, putea fi lovitură de la 11 metri. Nu înțeleg protestul lui Ronaldo la această fază, pentru că el are deja un cartonaj galben și Mateu Lahoz îl cheamă la discuții. Îl pui într-o lumină proastă pe arbitru în momentul în care protestezi la el atât de vehement. Și Ramos încearcă să aplaneze. Te elimin, parcă i-ar spune Mateu Lahoz lui Ronaldo. Lovitură de colț pentru Real Madrid, bate Toni Kroos, e o schemă, centrarea lui Modric, slabă, Benzema încearcă să-și facă loc, Benzema și Ramos pentru Benzema, centrarea lui Benzema, Bale, gol! Nu mi s-a părut offside la Ronaldo, de revăzut faza. Mie nu mi s-a părut a fi offside la Cristiano Ronaldo, ba da, este în spatele lui Rakitic, aici nu, la Gareth Bale nu. În prima fază ridicase imediat fanionul. Pare, da, este. Asistentul. Rămâne 1-1, Barcelona-Real Madrid, dar Real pare să facă totuși jocul, cel puțin în această primă repriză. Real a controlat ostilitățile, intrarea lui Carvajal la Neymar, dar din nou Mateu Lahoz îi face semn brazilianului să se ridice. Primește Marcelo, cere Benzema, Marcelo îi găsește o pasă pentru francez care e în interiorul careului. Cristiano Ronaldo cu călcâiul
A încercat să-i răspundă lui Karim Benzema la pasa pe care francezul i-a dat-o ceva mai devreme. Și acum Gerard Piqué. Vedem și pe Messi. Iar să vedem ce poate scoate din această fază. O pasă către Jordi Alba. În stânga este Neymar. În fața lui Neymar, Carvajal. Neymar, concentrare pe lângă care trece Piqué. Rakitic, Neymar. A doua oară când încearcă lucrul ăsta. Acum chiar a dus până la capăt execuție. Era totuși să lovească pe Messi. Bine că nu a băgat capul Messi la această minge. Încă o dată faza apare în poziție afară din joc Cristiano Ronaldo. Barcelona era obligată să încheie faza ofensivă de mai devreme, pentru că rămăseseră în față Ronaldo și Karim Benzema. Erau 2 contra 2 cu Mathieu și Mascherano, dacă nu mă înșel, pentru că Piqué urcase foarte mult. Recuperează Barcelona. Jeremy Mathieu. Neymar încearcă să se debaraseze de Carvajal. Preluare puțin largă a brazilianului. Asta și pentru că pasa lui Jeremy Mathieu n-a fost tocmai comodă pentru Neymar. Din nou Mathieu. Și acum Mascherano. Mută jocul în dreapta unde este Dani Alves. Messi undeva în zona de mijloc. Suarez putea să-i lase lui Iniesta, dar nu l-a văzut. Suarez se desprinsese bine, scăpase bine de adversar acolo, dar n-a avut cea mai fericită continuare. Foarte bine se descurcă din nou Benzema. Trece și aici de Mascherano. Bale. Poziție comodă pentru Cristiano Ronaldo și învăluie Isco. Ronaldo trage, Ronaldo! Va fi corner, intervenția lui Claudio Bravo. O nouă acțiune rapidă în care Real Madrid a reușit să aducă mingea aproape de poarta lui Bravo. Șut foarte bun al lui Cristiano. Replică pe măsură dată de Claudio Bravo. Din nou Toni Kroos la colțul terenului pentru această fază fixă. Vine centrarea lui Toni Kroos. Minge în care acolo! Bale trimite pe lângă poartă. Șut cu interiorul, cu piciorul drept al lui Gareth Bale. O nouă ocazie mare a Realului, care a fost mai consistentă la acest capitol. Revedem faza. Bale prinde mingea pe interior aici. După o preluare nereușită a lui Karim Benzema, trece Real Madrid pe lângă 2-1 încă o dată și din nou acest pressing avansat, care iată îl obligă pe Jordi Alba să greșească. Recuperarea a fost a lui Luka Modric. Gareth Bale, 2 adversari acolo în fața lui, recuperează Mascherano. Iniesta, pasă moale dată de Iniesta. Nu se găsesc jucătorii Barcelonei, nu reușesc să iasă din acest pressing ucigător pe care îl fac jucătorii Realului. Iată și acum ce greu i-a fost lui Gerard Piqué. Abia acum e un spațiu mai mare pentru Dani Alves, care greșește. Sunt momente, foarte multe momente de greșeală ale celor de la Barcelona. Aici este intervenția foarte bună a lui Piqué, greșește și Dani Alves. Se întâmplă ceva cu jucătorii Barcelonei în această prima repriză. Fault magistral. Galben pentru Isco. Un galben pe care îl vede Isco. Dar a fost magistral Gerard Piqué în 2 rânduri. No, lui Ramos îi dă galben pentru această intervenție la Leo Messi. Destul de ușor cartonașul a arătat. Vedem pe acest zoom cum l-a împins acolo Benzema pe Jordi Alba. Foarte puternic francezul. Dar e cu mâna pe el. Stilul de arbitraj al lui Mateu Lahoz va fi analizat, comentat în toate felurile. Mai e și golul marcat de Real într-o poziție la limită, dar pe care nu putem foarte bine descifra. Mergem pe încredere, însă, pentru că asistenții lui Mateu Lahoz, scria presa spaniolă de astăzi, au fost foarte buni
de-a lungul ultimelor 2 campionate. S-a terminat prima repriză, a trecut foarte repede. Prima repriză din această partidă, 1-1 cu golurile lui Jeremy Mathieu pentru 1-0 și Cristiano Ronaldo pentru 1-1. Fotbal european acum în pauză. Vă așteaptă George Dobre împreună cu Ilie Dumitrescu și Gabi Balin. Noi ne întoarcem aici pe Camp Nou pentru repriza a doua într-un sfert de oră. Ne-am întors pe Camp Nou pentru repriza a doua a meciului dintre Barcelona și Real Madrid. Deocamdată e liniște pe stadion. Cele două echipe sunt încă la vestiare, dar cât de curând își vor face apariția cei 22 de jucători. O primă repriză care am văzut o Barcelona suficient de mediocră, la care cu greu găsim pe cineva, poate cu excepția lui Gerard Piqué și a lui Jeremy Mathieu, cu greu găsim pe cineva pe care să lăudăm. În schimb, la Real Madrid cu greu găsim pe cineva pe care să nu lăudăm. O prestație foarte bună a Realului în primele 45 de minute, aș zice cele mai bune 45 de minute ale Realului în acest an 2015. 1-1 rezultat după 45 de minute, gol din fază fixă marcat de Jeremy Mathieu pentru Barça, gol egalizator la capătul unei acțiuni sclipitoare a Realului. Real Madrid s-a apărat cu 10 jucători de câmp și a atacat la fel. L-am văzut pe Gareth Bale coborând al 4-lea la mijloc, l-am văzut pe Ronaldo venind după Dani Alves, l-am văzut pe Benzema coborând la rândul său. De partea cealaltă trebuie să o spunem că Messi nu vine absolut deloc cu Marcelo, care face ce vrea și nu prea poate fi oprit de acolo, din acea zonă. Au plecat cele mai multe acțiuni periculoase ale Realului, au reușit să facă de multe ori superioritate. La Real Madrid l-am văzut chiar și pe Pepe avântându-se în atac. Deocamdată, cum spuneam, Real Madrid arată mai echipă decât Barcelona, mai echilibrată. În afara lui Messi, Iniesta se apără modest, iar Barcelona pasează rău din acest motiv, pentru că Messi stă prea mult în dreapta, nu vine la combinații și Real Madrid are superioritate la mijlocul terenului. Și parafrazând ceea ce spun italienii, ceea ce spun cei de la Roma, no Messi, no party. Pe Messi l-am văzut foarte rar dincolo de faza de apărare pe care nu prea face. L-am văzut foarte rar pe faza de atac, pe faza de construcție. Un număr personal în primele secunde chiar ale meciului, în primele minute în fața lui Toni Kroos și cam atât. De văzut ce va schimba Luis Enrique, dacă va schimba ceva. Astăzi se discuta în emisiunile care au prefațat acest meci dacă nu cumva Messi va surprinde, dacă nu cumva Luis Enrique va surprinde, trimițându-l pe Messi din nou în centru, scoțându-l din banda dreaptă. N-a făcut-o, e o posibilitate pentru repriza a doua. Repriza a doua care începe în puține secunde. Real Madrid va avea lovitura de start, puieră imediat Mateu Lahoz. Barcelona nu a pierdut niciun clasico atunci când a fost 1-1 la pauză, iar Madridul de mai bine de 50 de ani nu a câștigat atunci când a fost condusă pe Camp Nou. Cam asta ar spune deocamdată statistica. Primește Cristiano Ronaldo, îi trimite lui Marcelo, a plecat Isco, dar pasa puțin, a venit puțin târziu. Aruncă de la margine Isco până la Karim Benzema cu o nouă prestație extraordinară. Francezul pentru Bale! Se oprește în ultimul moment galezul pentru a evita o coliziune mai puternică cu Bravo și posibilitate de atac pentru Barcelona, ce repede îl întâmpină Kroos pe Iniesta, care pasează rău la intercepție. Asta bine Carvajal și acum Casillas, în dreptul căruia nu avem nicio intervenție în prima repriză. Pur și simplu nu a avut vreo intervenție pentru că n-a fost cazul. Dani Alves mereu singur aici, iată, și acum înconjurat de jucători ai Realului. Încearcă Barcelona să facă ceea ce a făcut Realul în prima parte, să câștige posesia, să țină de minge mai mult, să construiască mai mult decât a făcut-o în prima parte. Întoarce Jordi Alba pentru Mascherano. Iar acum Dani Alves. Messi din nou lipit de banda dreaptă. Îi retrimite brazilianului. Messi. Atent Marcelo.
Messi static deocamdată, combină cu Rakitic, reprimește Messi, încearcă să accelereze, oprit însă de Toni Kroos. Marcelo îi trimite foarte bine lui Karim Benzema, Isco până la Cristiano Ronaldo, dar se repliază Barcelona. Isco primește în bandă doi oameni, iată-l pe Messi venind în sfârșit să ajute pe Dani Alves, ceva ce nu a făcut în prima repriză deloc. Și acum a ținut și mingea în teren. Messi aplaudat imediat de publicul Barcelonei. Încercare de pasă pentru Suarez, recuperarea este a lui Iniesta, pasă moale a lui Iniesta, foarte multe pase moi pe care le-a dat Andres Iniesta. Neymar față în față cu Carvajal, încearcă să treacă Neymar și reușește să o facă, faultare Carvajal. Și galben. Va fi cartonaș galben pentru fundașul dreapta al Realului. Multe cartonașe în prima repriză, nu toate justificate, dar așa cum am spus și în prima parte, stilul lui Mateu Lahoz ăsta este, de vreme ce a fost desemnat, trebuie să ne obișnuim cu el. Fault indiscutabil al lui Carvajal, parcă au fost la canotaj cei doi. A reușit să ia fața Neymar în ultimul moment și o lovitură liberă de care beneficiază Barcelona din zonă laterală, mai aproape de linia de fund. Tot din partea stângă a fost lovitura liberă, în urma căreia Barça a deschis scorul prin Jeremy Mathieu. Vine centrarea lui Messi, Ramos reușește să respingă, apoi Gareth Bale prelungește această minge, Isco preia de lângă Andres Iniesta, Isco pentru Karim Benzema, posibilitate de contraatac, reușește Benzema să stăpânească până la urmă acest balon, ajută Marcelo pentru Benzema, preluare bună a francezului Cristiano Ronaldo, Ronaldo pentru Benzema, Benzema scoate, bravo! Dar ce desen a avut din nou Realul la această fază, cum a construit, cum a adus mingea prin construcție până în situație de finalizare. S-a expus aici Marcelo și Barça încearcă să spargă aici în flancul stâng. Rakitic, pasă previzibilă, Ramos se împiedică, dar până la urmă revine. Parcă au un tonus mai bun jucătorii Realului, stau mai bine pe picioare. Ronaldo îi lasă lui Gareth Bale. Poate că prezența lui Modric, despre care atât s-a vorbit în perioada în care era accidentat, asigură acel echilibru. 96% procentați de pase corecte pentru Luka Modric în prima repriză. 96, să fim mai exact. 96, da. Da. Nu 26, 96. Nu, mi s-a părut că 90, mă rog, peste 90%, aproape de 100%. Iată-l pe croat, care deocamdată a câștigat duelul cu Rakitic, prietenul său din echipa națională. Diagonala lui Ramos, în dreapta primește Carvajal, reușește să cumințească această minge, nu foarte comodă pentru el. Primește Cristiano Ronaldo, Marcelo din nou cu multă libertate și poate construi cu foarte mult calm o trecere frumoasă, nu știu dacă nu cumva întâmplătoare, a lui Rakitic. Aici poate fi o fază periculoasă dacă ajunge Neymar înaintea lui Pepe. No. Și mai și faultează apoi Neymar. A băgat piciorul la minge, nu a ajuns-o și l-a lovit pe portughez, iată, e fault. Încă o dată combinația superbă dintre Ronaldo și Karim Benzema. Ce meci bun face francezul încă o dată. Foarte puternic, protejează tot timpul bine și are o tehnică impecabilă Benzema. Aș zice că e omul meciului până acum. Chit că golul Realului a fost al lui Cristiano, Benzema pare omul celor 50 de minute scurse până acum. Modric. Pasă între linii pentru Gareth Bale și cu mult spațiu în jurul lui galezul. Dani Alves reușește să respingă acea minge. Ce a riscat Ronaldo pentru că are un galben. Să-l vedem pe Messi. Messi accelerează, se dezbarasează de Toni Kroos. Faultat de galben aici de Luka Modric. Nu mai avea altă soluție croatul. Ce accelerare a lui Leo Messi, care i-a ridiculizat pe cei doi mijlocași ai Realului prin acest sprint cu mingea la picior. Ce schimbare de direcție
Dacă nu-l faulta Modric, ce contact destul de dur acolo, genunchi în genunchi. Și un moment amical între Pepe și Piqué. Pepe s-a schimbat mult de când nu mai e José Mourinho antrenor. A devenit mai uman. Mulți spun că a vizitat, a făcut câteva vizite la psiholog. După aceea, la sugestia celor de la Real Madrid. Lovitură liberă pe care o bate Messi, cam departe însă, pentru un șut direct pe poarta lui Iker Casillas. Vom vedea dacă va trage direct sau va centra. Centrează Messi, respinge de acolo Sergio Ramos. Va fi corner pentru Barcelona. Mai atenți fundașii centrale ai Realului. Probabil Ramos are pe conștiință golul lui Jeremy Mathieu. A stat departe de adversar atunci și încearcă să se revanșeze. A dat cu capul în aproape toate mingile. Imediat spaniolii au găsit un gol pe care Mathieu l-a marcat pe când era la Valencia, dintr-o fază asemănătoare, tot cu Sergio Ramos. În duel, Rakitic cu o centrare. Mingea îi venea bine, cred, lui Piqué, dar va fi din nou corner. Același Ramos respinge, vânează toate baloanele din spațiul aerian. Iată, a tratat cu lejeritate acea fază. Acum nu mai trece nicio minge de el. Traversează tot terenul Ivan Rakitic pentru a executa o nouă lovitură de colț pentru Barcelona. Iar spectatorii încearcă să-i impulsioneze pe băieții lui Luis Enrique. Rakitic din nou la colțul terenului cu o centrare respinsă de Karim Benzema. Al 12-lea jucător al Barcelonei, așa cum era și pe coreografia dinaintea meciului, a fost cel mai bun până acum. Cel de-al 12-lea jucător al Barcelonei merită laudele. Toni Kroos îi redublează lui Marcelo. Blocat puțin, găsește pasa pentru Kroos. Cât de sigur a apărut germanul în acest meci și mult mai proaspăt din punct de vedere fizic. Gareth Bale. Ronaldo încearcă să caute un culoar prin care să primească mingea. Este preferat Luka Modric. Modric întoarce la Carvajal. Atac lent aici al Realului, pentru că Barcelona s-a repliat în propria jumătate și reușește să strângă mult mai bine rândurile. Încearcă Pepe o pasă pentru Carvajal, dar mingea, după contactul cu gazonul, nu mai poate fi ajunsă. Și vedem duelul dintre Carvajal și Luis Suarez. Xavi. În momentul în care e scos la încălzire Xavi. Îl vedem în acest ar fi la imagine. Clasico cu numărul 42 Xavi. Mingea e recuperată de cei de la Real, bate Barcelona, însă aruncarea de la margine din Modric a ieșit. Aruncă Jordi Alba pentru Mathieu, care apelează și el la pasa lungă în lipsă de soluții. Respinge Pepe cu foarte multă siguranță. Real a avut un singur moment de sincopă, acea lovitură liberă din care Barcelona a deschis scorul. Pierde Benzema la Andres Iniesta. Nu e cea mai bună zi a lui Andres Iniesta, asta e clar. În tur Luis Enrique a folosit pe Xavi și Iniesta, iar Barça a arătat rău. De atunci în puține rânduri au mai jucat împreună. Dacă ar intra Xavi, cel mai probabil s-ar putea renunța la Iniesta, deși e greu de crezut. O pasă care arată bine pentru Luis Suarez. Preluare bună, Suarez, gol! Gol Barça, Luis Suarez, infiltrat excelent, scapă de marcajul lui Pepe și le execută pe Casillas cu un șut la colțul lung. Poate că Iker Casillas putea face mai mult, mi s-a părut destul de ușor depășit de acest șut. Continuă și Suarez tradiția noilor achiziții ale Barcelonei de a marca în primul lor Clasico. Suarez a jucat în tur, a dat o pasă de gol atunci pentru Neymar. Revedem poziția în care se afla uruguaianul. Acesta este Suarez de la Liverpool. Aici nu pare offside, pe această reluare nu pare offside, pe prima ridica mai multe semne de întrebare. Acesta este Luis Suarez. Acestea sunt golurile pe care le dădea
și care l-au făcut să devină gheată de aur a Europei în sezonul trecut împreună cu Cristiano Ronaldo. Preluare senzațională reușită de Luis Suarez, cum a reușit să îmblânzească acea minge. Iar apoi șut la colțul lung pe lângă piciorul lui Iker. Deocamdată tot ce a fost pe poartă a fost gol. Vedem pe Isco cu o pasă pentru Karim Benzema, replica realului Benzema, încearcă să treacă de Matteo, care are o intervenție foarte bună. Marcelo, două driblinguri, îi lasă balonul lui Isco. De unul singur încearcă și Isco, bună pasa pentru Marcelo. Piqué blochează această centrare și va fi corner pentru Real. Iată că Barça a reușit să lovească prima și în repriza a doua. Corner pe care îl bate Isco. Lovitură de cap a lui Ronaldo peste poartă. Realul a câștigat la această fază bătălia din jocul aerian, duelul din jocul aerian, dar mingea n-a fost cadrată. Revedem săritura lui Cristiano Ronaldo, tărâmat acolo, jenat acolo de Piqué. Piqué a intervenit bine la această fază, nu l-a lăsat practic pe Cristiano să-și ducă până la capăt săritura. Messi pierde din nou. Și acum Suarez, Realul trebuie să ia de la capăt. Paradoxal, în cel mai bun meci pe care l-a făcut în acest an, e din nou condusă. Asta înseamnă să ai calitate, să ai valoare. Este ceea ce a demonstrat Barcelona. Degajare greșită a lui Casillas. Suarez ține mingea în teren. Messi. Și va fi aruncare de la margine pentru Barça. Sunt 116 goluri pe care le-au marcat împreună cei 6 atacanți, mai bine zis, cele două triplete MSN plus BBC de când sunt împreună. De când joacă împreună. Aici nu e fault la intervenția asupra lui Messi. Încă o minge pierdută ușor de Messi. Toni Kroos. Minge întoarsă pentru Modric. Încearcă să se reașeze Barcelona pe poziții defensive. Și se întâmplă lucrul ăsta acum. Contra Realului n-a fost dusă până la capăt. Se trece din nou la un atac pozițional cu Marcelo. Isco e și Rakitic acolo în fața lui și reușește să-l deposedeze. Rakitic bine și Messi reușește să câștige această minge. S-au oprit cei de la Real așteptând ceva. Pasa lui Messi pentru Neymar neinspirată. Mereu îl caută Messi pe Neymar. Au o legătură aparte, greșește Carvajal, dar Neymar își dă seama că e singur și nu accelerează. Așteaptă ajutor brazilianul, care îi trimite lui Iniesta, Mascherano și Messi în poziție centrală. Messi întâmpinat de Toni Kroos, lasă lui Rakitic, din prima Dani Alves, Messi, Iniesta și o vedem pe Barcelona pasând acum mult mai bine. Suarez, o pasă greșită, dar Realul s-a apărat destul de jos la această fază. Se lasă legea avantajului, o greșeală a lui Rakitic, Piqué blochează acolo. Aici cred că a greșit Mateu Lahoz, care lasă prea mult jocul liber. Fusese un fault al lui Mascherano, care probabil va vedea cartonaș galben. Nu scapă nici el de cartonaș. Și apoi a fost o reacție asupra lui. No, Ramos e căzut acolo după... A sărit la minge mai devreme și cred că a încasat o lovitură. Este chemată echipa medicală. Iată faultul lui Mascherano asupra lui Cristiano Ronaldo. Mascherano a forțat un pic Mascherano aici. Da. Apoi da. Mai dureroasă cred că a fost. Mai dureroasă pentru. L-a ciocănit puțin. Pentru Mascherano a fost reacția lui Carvajal. Până la urmă nu a avut absolut nimic. Păcat că sunt astfel de gesturi, pentru că ar trebui să fie conștienți și jucătorii când sunt 28 de camere montate
Și o discuție încă... Până la urmă se împacă, sunt doi jucători și un moment frumos ăsta, a fost un foul mai devreme, o reacție, o mini-reacție a lui Cristiano Ronaldo. E bine că lucrurile nu degenerează și se opresc într-un duel de genul ăsta. Îl vedem pe Iniesta sărind la cap, surprinzătoare poziție, surprinzătoare postură în care e pus Andres Iniesta. Cu 6 goluri pentru Luis Suarez în ultimele 7 meciuri de campionat, 9 goluri pentru Cristiano Ronaldo în ultimele 8 Clasico, cifre impresionante. Sunt poate cei mai buni atacanți ai planetei față în față în această seară. 3 de parte, 3 de cealaltă. 2 triplete de atac ce costă ambele peste 200 de milioane de euro. S-a julit și Andres Iniesta la cot. Sunt stricte regulile atunci când este vorba de sânge. Trebuie să ieși în afara terenului. Pentru a se opri sângerarea. O pasă pentru lui Suarez. E fault aici de galben al lui Pepe. Dar a fost offside. Era offside înainte. Norocul lui Pepe. Ce noroc are aici Pepe, care mai avea un cartonaș galben. Acum chiar l-a lovit pe lui Suarez. Inconștient Pepe. Iată. Acum chiar îi dă peste picioare. Nu cum s-a întâmplat la faza în care a văzut galben. Mă întreb dacă nu era în offside lui Suarez. Ce făcea Mateu Lahoz? Pentru că pentru o fază asemănătoare în prima repriză i-a arătat cartonașul. Da, e o întrebare bună. Mateu Lahoz, așa cum am tot spus, are stilul lui. Neymar de asemenea cu stilul lui. Neymar faultat. Va fi încă un cartonaș. E ploaie de cartonașe în această seară. Da, destul de fragmentat jocul, puțin neașteptat acest lucru, dar îi convine acest lucru Barcelonei, care conduce cu 2-1 și are din nou 4 puncte în clasament peste Real Madrid. Avem aici o poziție afară din joc, da, a fost offside la lui Suarez, la pasa lui Mathieu de mai devreme. Să spunem că pe DigiSport 2, amatorii de tenis au posibilitatea să vadă acum finala masculină de la Indian Wells, asta după ce mai devreme Simona Halep a câștigat turneul feminin. Da, dacă aici avem cele mai bune echipe din lume, la tenis se înfruntă cei mai buni jucători din lume. E un clasic al tenisului Djokovic, pe DigiSport 2, Roger Federer, Novak Djokovic. Piqué pentru Bravo. Ronaldo și Benzema își cheamă coechipierii la pressing. Mathieu pentru Suarez, nevoit să lase mingea să treacă. A simțit aproape de el pe Pepe și a dat seama că nu poate prelua cross. Carvajal, Iniesta intră tare și îl faultează pe Carvajal. Și a scos galbenul Mateu Lahoz. Galben pe care îl vede și Andres Iniesta. Eu cred că trebuie căutat foarte mult un meci în care să fi luat cartonaș galben în același 90 de minute și Cristiano Ronaldo și Iniesta și Suarez. Mai rămâne să ia și Messi cartonaș galben și au luat cam toți. Toți cei de la care nu ne-am fi așteptat. Cartonașul lui Ramos și Pepe probabil că era Ramos, Pepe sau Mascherano sau ceilalți jucători defensivi de la Barcelona probabil că erau așteptate, dar cartonașe pentru Cristiano și Iniesta mai puțin. Cristiano Ronaldo deposedat, foarte aproape să se încurce acolo jucătorii Barcelonei. O lansare spre Neymar, ce bine protejează brazilianul, dar Mateu Lahoz lasă jocul să continue, considerând că Neymar a căutat contactul cu Dani Carvajal și că a vrut mai degrabă să scoată al doilea galben pentru fundașul Realului decât să continue faza. Messi, faul din spate și al lui Leo Messi. E un adevărat război pe teren în acest moment. Dar pe care cred că îl provoacă Mateu Lahoz. Nu e un arbitraj fericit din partea arbitrului din Valencia. Nu e o prestație fericită. Jucătorii acum simt acest stil și încearcă să faulteze. Ia să vedem aici. Nu e fault. Nu e fault. A căutat cu orice preț Neymar să scoată galbenul, să scoată al doilea galben pentru... Aici îl ține un pic, apoi Neymar, care putea să continue și a lăsat picioarele în spate.
căutând faultul. E o fază oarecum asemănătoare cu un penalti pe care Neymar l-a primit pe Sergio Ramos. Santiago Bernabéu, exact, în sezonul trecut. Sergio, un duel cu Sergio Ramos. Atunci mi se pare că Unghiano Maienco era arbitru. Și a ieșit atunci. Atunci a ieșit. A luat roșu Ramos. Toni Kroos pentru Luka Modric. De văzut cât va rezista Luka Modric. Aici era un semn de întrebare al tuturor după atâta timp, după atâtea luni de absență. Benzema la marginea careului, o pasă care cred că nu s-a uitat Benzema, mai mult din intuiție a pasat acolo francezul. Neymar, acțiune personală pe care o încearcă Neymar. Neymar trece din nou mai departe. Neymar, șansă de gol pentru Barcelona. Nu-i pasează lui Suarez. Neymar, acțiune frumoasă, adrenalină la maxim pentru brazilian, care a reușit această cascadă de driblinguri și apoi a vrut să finalizeze el. Jucători cu cartonașe galbene l-au urmărit pe Neymar și niciunul nu a avut curajul să intervină de teama unui roșu. Pasă slabă a lui Toni Kroos aici pentru Marcelo. Jocul fragmentat din ultimul timp și-a pus amprenta asupra Realului, care nu mai reușește să creeze nimic periculos. Și golul pe care l-a primit, golul și jocul fragmentat își pun iată amprenta. Să zicem că Suarez și Mateu Lahoz, pentru că jocul fragmentat îl are și pe arbitru drept coautor. Isco îi lasă lui Marcelo. Modric, un 2 cu Isco. Benzema. Și din nou faul, mi s-a părut și aici prea ușor cade și Benzema de lângă Mathieu. E adevărat, îl împinge un pic, dar își focuse mingea la adversar. Cam seamănă cu fluieră tot acum de mai devreme, da. Pare un pic confuz și el. Da. Cred că pe undeva și-a dat seama că a scăpat jocul un pic din mână. Temerară această tentativă a lui Cristiano Ronaldo. Sunt aproape 35 de metri distanță de poarta lui Bravo și portughezul pare hotărât să-și încerce șutul. Folosește acel spray indispensabil arbitrilor în ultima vreme, Mateu Lahoz. Ronaldo, să vedem ce va reuși portughezul de la această distanță. Este o schemă, Ronaldo pentru Ramos. Iar acum Barcelona încearcă să iasă pe contraatac. Toni Kroos, mai bine plasat decât Messi. Isco ține mingea în teren și out pentru Barcelona. Au avut noroc aici cei de la Real Madrid. Dacă mingea nu ieșea, se ducea, era preluată de Messi. Era o zonă mare de care argentinianul putea să profite. Sunt și câteva sute de fani ai Realului. E un teritoriu destul de ostil pentru ei. Camp Nou. Aș zice că e mai ostil, de exemplu, decât Vicente Calderon, dar nu e un loc în care să fie bine primiți fanii Realului. Jordi Alba, iese centrarea lui Jordi Alba, dar nu era nimeni acolo care să poată primi, care să se poată conecta cu mingea centrată de fundașul stânga. Realul pare un pic marcată de efort, cel puțin merge mai bine și pressingul Barcelonei. Iată, parcă au schimbat terenul și au preluat din problemele catalanilor cei de la Real Madrid. Aceleași probleme le avea Barça în prima repriză. Iar Ancelotti cred că ar trebui să schimbe totuși pe Gareth Bale. Galezul a dispărut pur și simplu. Nu-și mai ajută nici echipa pe fază de apărare. În atac nu se vede. Ce pasă bună a lui Piqué pentru Messi. Messi în căutarea unei variante. Iniesta, Mathieu, Jordi Alba. Mult mai bună partea secundă făcută de Barcelona. Neymar din nou o rază bună de acțiune. Neymar la 18 metri. Neymar și este un șut blocat de Ramos. Și acum Dani Alves se alătură. Mărește lista cartonașelor. E un faul tactic bine făcut de Dani Alves. Da. Chiar dacă e un jucător de viteză, are o viteză mai bună, cred, decât Isco. A știut când să dea drumul la minge Isco. Era lansat, plecase bine Isco și în mod normal, deși Dani Alves are viteză, în mod normal l-ar fi făcut la viteză acolo. Revedem golul lui Luis Suarez. Uruguayanul care a fost pe teren la acel 5-0 al Barcelonei. Sezonul 2010-2011. Carvajal. Și
fluieră din nou Mateu Lahoz la această intrare asupra lui Neymar. De bine știe să protejeze brazilianul. Și face schimbare Ancelotti, îl văd pe Varane pregătit să intre. Asta e o schimbare interesantă, dacă nu va fi o schimbare post pe post, dacă cumva unul dintre fundașii Realului are probleme, dar ne vom lămuri, recuperează Barça. A fost Suarez cu Andres Iniesta, Messi undeva la centrul terenului static, așteptând să vină mingea la el. Acum ajunge mingea la argentinian. Pleacă Neymar, dar Messi nu-i pasează, abia acum dă drumul la minge pentru brazilian. Neymar, Suarez se dusese, dar și Ramos coboruse odată cu el. Iniesta l-a împins pe Mateu Lahoz. Putea să-i dea al doilea galben. Nici chiar așa. Dani Alves, minge mutată în dreapta. Rakitic, se desface Barça și momentul schimbării. Să vedem cine iese de pe teren. Iese Pepe, care avea un galben. Și intră Rafael Varane. Se teme Ancelotti. Deși mi se pare că orice jucător care are galben al Realului e expus totuși. Nu doar Pepe. Și Carvajal, care îl are pe Neymar drept adversar. Putea fi la fel de bine schimbat. Preluare excelentă a lui Messi. Messi încearcă să accelereze. Messi la 20 de metri. Messi! Gol! No! O iluzie optică. E prima acțiune a lui Messi în această seară, în această partidă. Prima acțiune personală. Ia să vedem reluarea. N-a fost departe de stâlpul din dreapta al porții lui Casillas și am văzut pe reluarea de mai devreme. Luis Enrique îl pregătește pe Pedro. Intervenție bună aici a lui Jeremy Mathieu, prelungește Mascherano pentru Iniesta, Jordi Alba, Neymar caută acum acțiunile, pentru că știe că are galben Carvajal și a fost iertat la faza de mai devreme. O pasă bună aici a lui Suarez, e o acțiune foarte bună a Barcelonei. Neymar! Ce intervenție! Nu, n-a fost intervenția. Pe lângă. A fost intervenția lui Varane, dă rău în minge pur și simplu Neymar aici. Ce înseamnă Ramos a vrut să joace la intercepție și ce dezechilibru s-a creat. Cred că dacă îi pasa lui Suarez era o pasă decisivă din nou pentru Messi. Ce rău trage Neymar aici. Am avut senzația de aici de sus, de unde suntem noi, că a fost intervenția lui Varane. Prea rău s-a dus acea minge. Jocul a balansat 180 de grade după golul 2 al Barcelonei. Real Madrid nu și-a creat nicio ocazie de a egala. Vedem pe Toni Kroos, Ronaldo, Benzema, din nou Ronaldo, cere Isco. A avansat și Carvajal. Pasă cam între acolo. Carvajal deposedat de Andres Iniesta. Iniesta trece și continuă faza, e offside însă poziția lui Suarez. Un pic cam târziu a dat drumul Andres Iniesta și cel care intră este Sergio Busquets. Este Rakitic. Da, e poziție de offside, vedem și pe această reluare. O schimbare interesantă făcută de Luis Enrique, interesantă în felul ei, nu știu dacă și pozitivă, mai degrabă defensivă. Barcelona cu 2 închizători în acest moment. Da, dar are tripleta ofensivă care poate pune multe probleme și cât de bine este întâmpinat Busquets. Vrea mai multă siguranță în fața apărării Luis Enrique, pentru că au început să se miște mult mai bine Neymar, Suarez și Messi. A intrat și Messi în joc, profitând de spațiile lăsate de Real. Aici o lansare a lui Marcelo. Piqué foarte aproape să fie depășit. Meci senzațional făcut de Gerard Piqué. Aproape să greșească Dani Alves, aproape să intercepteze acolo Karim Benzema, Mascherano. Să vedem cum va fi afectată construcția Barcelonei de intrarea lui Busquets. Pierde Iniesta, Jordi Alba. Nu obține nimic. Realul nu obține nimic. Toni Kroos acolo.
A obosit Toni Kroos, s-a sufocat. A obosit și Modric. Da. Modric a apărut foarte puțin în joc în această repriză a doua. Piqué pentru Jordi Alba. Trimite lui Iniesta. Din nou spații pentru jucătorii Barçei, dar Iniesta preferă să joace la siguranță înapoi. Jordi Alba, Busquets. Real parcă nu mai are resurse fizice să țină de minge. Messi pe culoar, Neymar. Călcâi pentru Leo Messi, îl întoarce pe Carvajal, Messi! Și balon prins până la urmă de Casillas. Am avut senzația că Messi a ezitat o secundă, a vrut inițial să-i paseze. Aici intervenție bună a lui Dani Alves. A vrut inițial să paseze Messi și acum Luis Suarez se încurcă în minge. Se încurcă în proprii pași și e pregătit să intre și Xavi. Mathieu degajează până la Marcelo. Realul a cam pierdut mijlocul terenului. Asta a pierdut zona pe care o stăpânea, pe care o stăpânise în prima repriză și în primele minute din partea a doua. Pasele, iată, sunt undeva la jumătatea propriei jumătăți. Tranziția se face greu și previzibil cu această pasă lungă, ușor de controlat de apărarea Barcelonei. Acum e o poziție mai bună a lui Karim Benzema, să-l vedem și pe francez. O situație bună, trage Benzema, mingea deviată. Intervenția lui Claudio Bravo, va fi corner pentru Real Madrid. Piqué e cel care a deviat. Din Piqué. Și o șansă aici pentru Real la această lovitură de colț pe care o bate Toni Kroos. Să vedem, Toni Kroos, centrare bună, respinge Luis Suarez, a rămas căzut Dani Alves în suprafața de pedeapsă. Fluieră Mateu la hoț și oprește acțiunea. Să vedem dacă au prins ceva camerele. Acuză o lovitură în ureche Dani Alves. L-a îmbrățișat. S-au luat în brațe acolo cei doi jucători. Ramos a scăpat ușor de Dani Alves. Și intră Xavi în locul lui Iniesta. Va intra și Hesse la Real. Probabil în locul lui Bale, omul invizibil. Gareth Bale invizibil în partea a doua a meciului. Oricum mi s-a părut pe ansamblu un meci slab făcut de Bale. Iniesta părăsește terenul și în locul său intră Xavi. Și un moment interesant acum, nu se vede pe camere, undeva spre centrul terenului Mascherano i-a strâns în jurul lui pe Neymar, Messi, Piqué și Suarez le dădea indicații acolo, le transmitea ceea ce trebuie să facă. Iar Ancelotti l-a scos pe Isco și l-a băgat pe Hesse. A scos pe Isco, l-a băgat pe Hesse. În dreptul lui Ancelotti, iată faza de care vorbeam, în dreptul lui Ancelotti stau unele schimbări bizare pe care le-a făcut și s-au reproșat mult aceste schimbări. Intervenție corectă aici a lui Isco. Ar trebui să joace mai direct Realul acum. Benzema protejează, reușește să-i trimită lui Modric, ce pasă frumoasă spre Cristiano. Piqué degajează în corner, dacă am auzit eu bine. În corner, da. Da, e lovitură de colț. Barça nu este așezat aici, bat repede madrilenii. Toni Kroos, centrare respinsă de același Piqué, Modric, Benzema, din nou Piqué. Spunea acum câteva luni, la începutul sezonului, la un moment dat eram cel mai bun fundaș central din lume. Apoi jocul meu n-a mai fost același, dar sper să redevin ceea ce am fost. E aproape să facă lucrul ăsta. Gerard Piqué, prestații foarte bune în ultimele săptămâni. Suntem în ultimele 10 minute ale acestei partide. Barcelona are un gol avantaj, iar Realul se chinuie să ajungă la poarta lui Bravo. Hesse pentru Marcelo. Marcelo încearcă să combine cu Benzema, dar Piqué este de netrecut. Messi
Neymar a căutat din nou un culoar. Toni Kroos îl citește foarte bine pe Messi, dar Hesse neatent. Mi s-a părut că putea să intervină Hesse, dar a ezitat. A fost deloc cel mai bun meci al lui Messi. Pare obosit puțin după reprezentația pe care a dat-o cu Manchester City. Toată lumea a așteptat de la el astăzi foarte multe. Suarez îi dă o pasă acum lui Messi. Messi se pata acea minge și nu e corner. Cred că nici Varane nu se aștepta să nu fie corner. Vedem reacția ale lui Ancelotti, pentru că echipa sa nu mai aduce mingea în ofensivă atât de ușor cum a făcut-o în prima parte. Blocată Real Madrid la mijlocul terenului de o Barcelona mult mai agresivă. Acum Kroos, e o pasă bună pentru Ronaldo, este însă Bravo și reține. Foarte bun Bravo. Înainte de partida din tur, Bravo nu primise niciun gol în campionat. A încasat 3 pe Bernabeu. Dar a fost un meci slab făcut atunci de Barça. Are o concurență extrem de benefică la Barcelona între Claudio Bravo și Ter Stegen. Barcelona până acum, până la plecarea lui Victor Valdés, avea un titular indiscutabil în persoana lui Valdés. Acum are doi portari care pot fi oricând în primul 11. Iar Real parcă nu știe ce să facă pressing, să se retragă în propria jumătate. Lasă spații foarte mari, spații generoase în care Barça acționează în voie. Neymar, Busquets din prima pentru Suarez, Neymar, Messi. Messi, Neymar, a vrut o pasă de efect, cam fault aici, nu se dă însă nimic. Ramos a vrut să fie tehnic, dar nu i-a ieșit, ratează intervenția Carvajal. Balon pentru lui Suarez, Suarez se eliberează pe dreptul, Suarez îl întoarce pe Carvajal, dar trage pe lângă poartă. Mai face Luis Enrique o schimbare, îl scoate pe Neymar și îl introduce pe Rafinha. Betonează complet mijlocul terenului Luis Enrique. Schimbare italienească, schimbări italienești pe care le-a făcut Luis Enrique. Neymar a făcut show, a avut câteva acțiuni superbe. Chiar dacă nu a reușit să marcheze, a fost unul dintre protagoniști, fără îndoială, în această seară. Spuneau ziariștii spanioli, dacă nu ar fi fost Messi, idolul Barței în acest moment ar fi fost Neymar. Și poate că așa este. Marcelo spre Hesse, Piqué, cât de bine citește jocul. Rafinha, mai proaspăt decât Toni Kroos. Și Mateu Lahoz nu fluieră nimic, posibilitate de contraatac pentru Real. Dar Ronaldo pasează slab. Foarte bine s-a descurcat acolo Jordi Alba în fața unui Gareth Bale dispărut, missing in action. Bale acum dă fault Mateu Lahoz. A fost deloc coerent în decizie arbitrul din Valencia. Nu, a fost o ținere a lui Carvajal la Rafinha, l-a luat în brațe. Noi revedem acțiunea lui Suarez, încheiată cu șutul pe lângă poartă. Barça reușește să joace la trecerea timpului, iar Real Madrid nu pare să aibă resurse fizice. Jordi Alba îl ridiculizează pe Bale. Messi pentru Alba, preluare bună, Alba scoate Casillas. Fantastică intervenția lui Casillas la această pătrundere a lui Jordi Alba. Splendidă și pasa pe care o dă Messi. Ce ocazie ratează Jordi Alba. N-a dat rău până la urmă fundașul stânga, dar e și Iker Casillas. E un portar de calitate. Ziarele spaniole vorbeau de posibilitatea ca acest clasic o să fie ultimul pentru Xavi sau Casillas. Centrarea lui Messi, încearcă să lovească mingea cu capul. Suarez vede deasupra porții, încercase Piqué să lovească mingea cu capul.
Primește Toni Kroos acum. Mai departe pentru Carvajal. Modric îi lasă lui Varane, aproape de greșeală. Rafael Varane a cerut un fault lui Suarez. Sergio Ramos până la Toni Kroos, greșește și germanul. Messi îi fură această minge, dar preferă să joace la siguranță. Xavi. Barça controlează cu autoritate jocul în fața unui Real lipsit de idei în acest moment și poate lipsit de resurse fizice. Minge scoasă la Messi! Scoate Casillas, apoi Ramos degajează. Gareth Bale a încercat o trecere pe lângă adversar, dar a scos doar o aruncare de la margine. Revedem pasa superbă pentru Leo Messi, șut în colțul scurt. Luka Modric. Marcelo are spațiu la dispoziție. Avansează brazilianul, o pasă pe culoar pentru Hesse. Piqué acordă corner. Lovitură de colț pentru Real Madrid. Dar va fi o nouă modificare. Este Luka Modric. Și în locul său intră brazilianul Lucas Silva. O schimbare care poate trebuia făcută mai devreme de Ancelotti, pentru că Modric terminase de mult benzina. Lovitură de colț pentru Real Madrid. Bate Toni Kroos. Centrarea lui Toni Kroos. Respinge același Piqué. Marcelo recuperează. Marcelo trece de Suarez și este încă un corner după intrarea prin alunecarea lui Dani Alves. Și doi fotbaliști cu echipierii naționala Braziliei. Bate repede Toni Kroos pentru Marcelo. Centrare slabă a lui Marcelo și Xavi degajează. Lucas Silva până la Carvajal. Îl vede pe Marcelo. Marcelo încearcă să treacă, are noroc. Carvajal până la Toni Kroos. Este liber la centrul terenului. Pasă bună în flanc pentru Karim Benzema. Centrarea lui Benzema pentru Ronaldo, dar balonul ajunge la Dani Alves. Și Barça poate pleca pe un contraatac. Cere mingea lui Suarez în flancul opus. Vine diagonala. Este Rafinha și nu Suarez. Rafinha calmează acțiunea. Xavi pasă înapoi. Mathieu deschide jocul excelent cu o minge la Dani Alves. Xavi pentru Dani Alves, reprimește Xavi. Din nou Barça începe să plimbe mingea, iar spectatorii simt apropierea unui nou triumf. 2-1, la fel ca în sezonul precedent, dar ce este mai important, Barça se va desprinde la 4 puncte în clasament. Dani Alves ratează preluarea. Ultimul minut de joc. Hesse. Întoarce Marcelo până la Sergio Ramos. Diagonală precisă până la Carvajal, urmărit de Rafinha, care trimite balonul în afara terenului. Se grăbește Carvajal să repună mingea în joc. Gareth Bale. Ronaldo, Lucas Silva. Lucas Silva reușește să se întoarcă brazilianul cu o minge înapoi pentru Toni Kroos. Riscă un dribbling în fața lui Xavi, dar pasează slab Toni Kroos. Busquets cu un ultim efort îi trimite lui Messi. Messi reușește extraordinar să țină de minge. Leo Messi trece și de Marcelo, dar nu se dă fault. A apucat să-l sară Messi pe Marcelo. Ramos își trimite coechipierii în față. Toni Kroos, Karim Benzema. O pasă care nu ajunge însă la Hesse. Messi nu are forță să-i trimită lui Suarez cu acest exterior. Lucas Silva pentru Gareth Bale. Alunecă galezul, dar nu profită Busquets pentru că era prea departe. Toni Kroos, Hesse. Hesse reușește să-i trimită lui Kroos. Benzema blocat formidabil de Gerard Piqué. Și Realul pare să fi depus armele. O acțiune periculoasă a Barcelonei. Lui Suarez. Suarez cere mingea la Rafinha. Intercepția lui Rafael Varane. Marcelo
Marcelo pentru Karim Benzema, se debarasează, o pasă în adâncime pentru Cristiano Ronaldo. Jordi Alba este mai bine plasat, bravo, nu se complică și degajează destul de precis Xavi. Luis Suarez de unul singur îl deposedează Rafael Varane, intrare corectă. Toni Kroos duce mingea pentru Marcelo. Marcelo îl așteaptă pe Hesse, dar nu-i dă nicio variantă de pas Hesse. Recuperează Barcelona, Mascherano încearcă să ducă mingea într-un spațiu liber. Mascherano pentru Luis Suarez. Suarez este liber, Messi, pasă slabă a lui Luis Suarez, intercepția lui Marcelo, care încearcă să-i trimită lui Hesse. Hesse, o pasă pentru Karim Benzema, anticipată de Mathieu, greșește Mathieu. Este aruncare de la margine pentru Real Madrid, apreciază Mateu Lahoz. Hesse pentru Gareth Bale. Bale reușește să treacă, dar balonul este recuperat de Xavi. Busquets. Messi pentru Busquets, reușește să-i trimită lui Messi, 1-1 cu Varane, așteaptă Messi. Așteaptă, trece de Marcelo și Barça ține de minge în aceste momente de final. Jordi Alba întoarce pentru Mascherano. Xavi, Messi și se termină această partidă. Barça încheie triumfătoare în fața Realului, care nu a jucat decât o repriză pe Camp Nou. În repriza a doua, băieții lui Ancelotti au fost de nerecunoscut, mai ales după ce Barcelona a reușit să marcheze golul al doilea prin Luis Suarez. Neputincioasă Real Madrid pierde acest El Clasico, iar Barcelona se desprinde la 4 puncte în fruntea clasamentului. Ia o opțiune serioasă pentru câștigarea titlului. Dezamăgiți madrilenii, însă după cum s-a jucat în partea secundă, Barça obține o victorie meritată. Urmează reacții după această partidă. O partidă care nu ne-a dezamăgit, o partidă spectaculoasă, jucată intens de cele două formații. Andrei Niculescu și Ionuț Angheluță vă spun la revedere!